ne punea la încercare. Urmărindu-ne prin ploaie sau prin săl de cinema, ne întrebam de e posibil să mai fi vrăjit de o floare, să mai suferi din iubire cum se întâmpla cândva. Ne luam adesea dia să vedem în așteptare dacă despărțirea doare sau e șoc doar de copii. Tu departe, eu departe, orice inimă demodată, viața ne părea pustie toată până a doua zi. Și a doua zi iubirea ne certa pe fiecare, și la orice colț de stradă ca prin vis ne îmbrățișa. Poate astăzi ți se pară o frumoasă întâmplare,